Ciao guys! Azi vreau să vă arăt cum mă joc eu pe 99. Ei bine, trebuie să vedem cât mai am, de cât timp nu m-am mai jucat. De mult timp nu m-am mai jucat. Nu știu, să ne jucăm ăsta. Pe ăsta cred că-i. Da, ăsta-i. Wow! Pe ăsta mă duc. Nu întrebați de ce mi-e corpul așa, dar mi pentru că aș fi vrut altcumva să fie și tot nu e atât de fain. Eu intru cu fata asta. De ce e muzica atât de ciudată? Asta mă întreb. Oare? Ok, vedem. Eu nu mai știu ce clasă am. Eu am medicul. N-am știut. De atâta timp nu m-am mai jucat. Ce fac cu pui? Ce fain pui, hai să-l omorâm. Pui, nu vă fie frică de noi. Bă, ăștia sunt muritori, e ca și ăia. E ca și pasărea kiwi. Hai să dau un pic în fânul ăsta. Ce-ți trebuie, zi? Bă, oare ne putem băga în casa lui? Cum ar fi să ne putem băga în casa lui? Bă, ce caută puiul săracu? Hai, du-te, puiul săracu, că dau în tine. Să se ducă. Na. În fine, ceilalți deja au făcut focul, deci și eu n-am făcut nimica. Deci trebuie să fac și eu ceva, nu doar să stau. Ai, copacul. Deci am crezut că copacul e nemuritor. Deci, ce să stea, bro? Și pentru ce morcovii ăștia? Ce e asta? Încă este update-ul ăla. Încă din este update-ul cu flori. De fapt nu are cum. Bro, n-are cum să fie încă în ăla. Am crezut că ăla e copilul. Eu nu iau ălea pentru că acum vreau să mă ocup de foc. Acum noi o să fim un pic pe părțile cele mai importante, adică focul și alte lucruri mai importante decât focul. De exemplu, nu știu. Asta are. What the? De jur eu. Are W aura. Am și o prietenă care are și ea. În prima noapte nu trebuie să vă speriați pentru că nu te atacă capra. Nu știu dacă mai e chestia asta cum nu te atacă capra, pentru că pe mine într-o zi m-a atacat în prima zi. Wow! De ce e atâta de galben aici? Ce-ți trebuie? Zi! Ce-ți trebuie? Te mai uiți și conci la mine.
Ok, eu zic că ca să avem chestiile mai ok și baza, ar trebui să facem acum rost de lemne pentru craft și să nu le dăm pe degeaba. Adică o să facem primul pat ca să ne treacă zilele mai repede. Să știți că dacă dați pe swing e mai ușor. Deci aici punem. Aici am decid eu. Ok. All bad-ul. Hai că facem crafting bench. Mai avem doar 2. Ne trebuie 3. Acum e a doua zi, deci suntem ok cu focul. Zic eu. Deci aici, pe ăstea mai de mult, când mă jucam cu prietena mea Maia, o să vă arăt și contul ei când o să vină, dacă o să-mi permită, pentru că și are un cont de YouTube. Eu aici m-am speriat de lucrul ăsta. Ho. Tu te pui cu mine, nu se pune cu mine. Bine, cei de drept era și să mor. Da, cu mine nu se mai pune nimeni. Zic că dacă mai primesc o chestie și mor, deci nimeni nu se mai bate atâta de mult pentru un lup. Da. Eu pentru ce am venit aici? Eu am venit pentru metal. Și vă aduc acum pentru foc. Habar n-am ce sens are. Da? No! Ok. Nu se ridică, mami. Mami, stai că fac videoclipul! Îmi plătesc o căniță să mănânc. Eu atâta zic că mi-e ok. Deci mi-a picat picior de iepure. Din primul iepuraș. Ce ziceți? Îmi iau bursac pentru că mă ajută. Dar mai țineți de trendul ăla în care dacă și săpai în morminte primeai nu știu ce. Primeai Reagan, Clan. M-a picat Gulix, deci am W aura. W aura. Chestia asta e nouă. Ce-i asta? Rău. Ce-i asta? Aici cred că stăm noaptea asta. Ce ziceți? Ar fi safe? Eu acum mă concentrez foarte tare să nu vină cumva un lup și să mă omoare, pentru că, din câte vedeți, am destul de multă viață, dar nu am prea destulă ca să mă bat cu un lup. Bă, ăștia nu au făcut compasul.
Și mi și foame, ioi. Ce ziceți, mă duc? M-am mai alergat capra de câteva ori în viață, deci știu cum e. Aici e spui. Eu m-am crezut pui, hei. Deși nu spui la 7 ani. Ce aici? Ok, deci astea două aici. Covurile și ăsta. Broken fanul meu. Bă, dar nu aduceți mâncare. Bă, oamenii normali își aduc mâncare. I'm starving. Ia uite că mănânc asta. Bro. Aici. N-are grijă. Broscuță mică. Eu vin aici să pot să fac ceva. Bă, voi vă bateți cu cultiștii ăștia. Te chinui la un cultist. Eu l-am bătut. Opa. Ok. Se pare că cam trebuie să ne ocupăm de acest cultist. Gata. Deci I'm striving. I'm Spacu. Vine cineva să mă salveze. Scriu în chat, hei. Da, adevărat, cine se mai uită prin chat. El îmi scrie hello când eu îi scriu help. Deci jur că ăsta e ok. Deci fac screenshot cu contul lui. De fapt, e ok. Am făcut screenshot-ul. Hai bă, mă mai salvezi. Da? Nu! Durează mai mult! Ok! Da, îs pe videoclip încă. Îs pe videoclip încă. Am vorbit cu mami, am avut un moment. Da. Hai bă. Help. Ce faine stele. Săracele mele bandaje. Haideți. Eu stau toată noaptea. Deci dacă nu vin ăștia la mine, eu jur că ies și intru cu alții care nu sunt atât de nesimțiți. Eu am zis că e ok băiatul ăla, dar
Bă, dar deci mi-a zis că vine după mine. I-am zis, hey, help, hello, help, ok, help. Acum zice că am chat privat cu el. Nu, serios. Stop spamming. Bro. Bro. Îmi zice că spamez. Bro. Haideți, bro, că sunteți nesimțiți. Nu vin la tine. Uite, vine ăsta. Bro, deci ăsta-i băiat de treabă. Deci ăsta-i băiat de treabă. E cerere de prietenie. Deci, îi mulțumesc. A fost educat foarte bine. Oh, bro, ho, că eu nu-s doamnă de grădină ca tine. Hai după mine dacă vrei. Hai după mine că te aduc la trupa mea și te mâncă de viu. Bro, tu n-ai voie să intri. Din asta nu are voie. Nu așa că mai de mult nu avea voie să intre animalele. Deci scrieți-mi în comentarii, că eu așa țin minte. Deci ăsta ce-i? Sunt foarte curios. What? Eu îl dau aici. Eu îl dau. Pentru ce îl trebuie? Ok, mă duc la templu. Uite, un nou. Oh. Hei, oule. Oh. Hei, oh. Am găsit un ou. Un ou drăguț. Yay! Deci am găsit un basieg. E foarte ok, gen. Pentru ce veniți cu noi? În ziua asta vin cultiști. N-am știut. Dar este zonă nouă sau nu, n-am văzut eu bine. Aici din zonă nouă, tot ce nou la mine rămâne. Ok, domnilor, voi nu vă puneți cu echipa mea, pentru că ei m-au apărat mai de mult. Ok, deci așa trebuie să facem. Ok, deci ăștia au găsit copii. Voi ați observat? Eu nu. Adică, da, și un pic neatentă la
ce se întâmplă mai nou, dar tot ar fi trebuit să observ.